Alex România. Și mergem să batem dragonul. Exact. Hai. Haideți. Haideți. Hai, cu ușa. Tom. Încotro. Așa, haideți. Încăva. Ia uite. What, e sub noi? Stronghold-ul. Da? Facem pariu? Bă, am dat un ai și s-a dus în jos. Stai să mai dau unul. Nu mă, s-a dus încolo. Am, încolo. Hai să mergem. Ma, să plecăm și noi de la astea, că e lag rău. Stai așa. Dă și mie un hit. Dă și mie un hit. Mersi mult. Hai să ne așteptăm pe domnul Edi. Nu, puteți să mergeți. Încotro merge? Oh, coace. Mie. Despacito, mamacita, alea. Haideți. Bă, Bă, cred că o să fie sub apă, clar. Băi, eu am observat că voi în toate episoadele vorbiți mai mult decât mine. S-a spart. Vă câte mai avem? Doar așa ca să știu. 14. 13. A, 14? Ai tu una? Ok. Nu, 13. Bă, Acum, sigur e sub apă. Logică. Nu prea. Da, e sub apă. Da, bă, dar ne duce pe diagonală și diagonală e mare insulă. Tum. Nu doar chiar acum, când ajungem pe insulă, știi ce zic? Bă, baby. Only bubble to like it. Psii! Bă. Dai copyright la video. Asta ne mai trebuie să dai acum copii. Nu. Nu vreau să-l iau și pe al doilea. Hai să mai dăm un ochian. Ce te-a blocat Să ne urcăm pe un YouTube-ul sau copac. te-a blocat YouTube-ul sau care ai fost? Nu. La care video? Bă, cred că am. Astea sunt private, o să zic după video. Bă. Fii atent, am blocat musca. N-am blocat-o. Credeam că Bine, bă, dai perla. Ia unde? Da, aia nu-i în ocean. Dar nu te sparge. E pe copac. Wow. Mie. Haide. Hai să mergem. Tum. Hai să mergem. Tum. Și papim. Era ciong, domeniu, tomping, ciomeni, ciong, Bă, eu nu știu dacă voi aveți lapte și eu am Bă, lapte. chinezule, dăm? Bă, eu nu știu dacă am nu știu dacă aveți lapte, dar eu am. Nu da. Trebuie să trecem de munte. Deci pe aia Cred dăm. că e lag de Poate la în jos. server, nu știu de ce. Bă. Păi tu n-ai net, adică... Filmează. Mai că n-am. Am verificat dacă filma. Dau perlă. Nu. Stai așa. Bro, Ce caută blocul ăla acolo? da. Ok, dă și mie. E singurel. Da, am săgeți. Dau perlă. Nu. De fapt, da. Deci uitați acolo un bloc. Acolo. Pus degeaba. E al meu. Ușorul meu. Meu este. Eu de-abia aștept să ajungem la portal. Bă, Alexandru e sub apă, e scafandul vostru. I don't like that. Câte mai avem? Bă, câte mai avem, bă? Nu știu. Eu am unul. Tu, Edi? Eu am 12. E 16. Deci în total 13. Acum dacă... S-a dus în... era.
Bine. Bă, dar Andrei, tu le iei pe toate. Nu știu ce. Dar dă-le, că sunt aiurile mele. Ele sunt ale tale, Ia erau stați, ale mă, mele. să o luăm că tu le așa. cumpărai. Am cumpărat. Eu am avut powder-ul, așa că sunt ale mele dacă stai să o iei. Așa că l-aș furat de la mine. Ce ai avut, mă, tu? Powder-ul. Și am avut perlele. Lași din acolo. Da. Și Edi, tu n-ai avut Cred nimic. că mai mult sunt ale mele, pentru că eu le am în mână în momentul ăsta. Da, Uite dar pe noi am avut inventar. și pentru... Și am Da, cumpărat da, fără de noi la am avut Andrei. și pentru ele. Tu ai stat Așa. Băi, aici, cred. Atunci Sau? când Andrei le-a pus în chest, asta însemna că erau ale chestului. Ceea ce înseamnă că sunt ale chestului, de fapt. Bă, eu am un chest. Aveam un chest în inventar. Cum ar fi să fie în gheață? Nu te What? Ice Spike. E bine că am găsit. În caz că... Vă mai dați și voi Mă o uit pe perlă. 5 să văd dacă e pe undeva pe aici. Hai mă, mergi. Nu cred că e. Eu nu. Pera, oliciun... Stai, nu mai găsesc, nu mai... Uite, uite, Sprus, Alexandru, uite Sprus. Alex, uite Sprus. Undeva. Bă, eu o să scriu coordonatele în chat, pentru că o să avem nevoie de ele. I don't like Dau today. perlă? Stai, să citesc coordonatele și să le scriu în chat. Bă, eu nu cred că e mapă. Nu știu de ce am impresia Eu vreau asta. să fac ceva. Cred că știți ce. Mă așteptați? Ana, babă, bine. Nu mai zic. Gata. Băieți, ia uitați-vă la mine. Ciup! Yeah, boy. Ai, pără. Yeah, boy. Yeah, boy. Să-ți țineți minte, da? Oh my god. Bă, hai să dăm perlă. În partea aia. Yeah, boy. S-a spart? Bă, eu cred Nu, că nu. eu cred că Trecem trecem prea pe barca. și nu-l găsim. Be. Yeah, boy. Scuzați la dar nu știu de la ce, iar nu știu de la ce e ăsta. Facem drifturi, băieți. Hihi, ți-a furat barca. Nu, bă, lasă-mă cu drept. Eu cum să fac ceva? Ia, boy. Papi. Wow! Lasă, bă, ursul! Bă, nu mai zice, papi, că după aia chiar ne luăm copyright. Bă, copyright e la muzică, nu e la cuvinte, bă, băiatule. Eu papi, moneniu? Hai să nu mai zicem și tu zici. Bă. Eu nu zic ciupapi, eu zic moneniu ciupapi. Dar la Ok. barca, ha. Bă, eu mai dau un ochian. Nu da, mă, nu da, că se sparge, nu se sparge. Ce-am zis? Nu s-a spart. N-am încredere deloc în mine, în tine. Ia. Ce ai, mă? Acum vreau să zic o chestie, dar că să stea cu un Andrei, cred că mai bine îl lăsăm aici să fie Batman. Nu, mă, lasă-mă, e bun. Știi ce zic, l-am luat. Bă, am găsit o chestie rară. Deci, Alexandru, ești de aici, să vezi că acolo ninge și aici plouă. E rar. Unde s-a dus, mă?
Mamă, dar cât mai trebuie să mergem? Eu cred că e sprus. Uite, aici ninge. Dau weather clear. Eu mă bag sub apă să mă uit după Stronghold. Ok. Cum ar fi fost să existe rechin? Bă, cred că am găsit Stronghold-ul. Cred. Da? Stai așa. Când mă bag aici să văd dacă e doar un lichen sau e Stronghold-ul. A, e doar un lichen. 2. Credeam că e Stronghold. Monenio. Ai. Nu mă întreba ce sunet a fost ăla. Am greșit zombiul. Mai dăm o perlă sus. Cum l-am împins, cum Alexandru l-a împins la mine și eu l-am împins la Alexandru. Și mai Luăm sweet berry. Ne trebuie sweet berry. Bă, eu o să vând sweet berry-uri. Gata. ok. Glumesc. Și eu. Oh, wow. E witch! Bă. Eu nu mai înțeleg nimic. Wow! Ok. Nu mai înțeleg nimic. Ia, lasă să explodeze. Stați un pic, nu bateți. Papa! Hei! Am greșit zombiul. Scuze, am greșit zombiul. Sunt zombie la tine, barca, Andrei. Eu l-am pus. Bă. Mai găsim și noi odată. Du? Tu, zombalău. What, am mult. Eu mai dau o perlă, băieți. Eu mai Mi-a dau o dat foc perlă. ăsta. E în direcția asta. Ar trebui să ne apucăm să săpăm pe aici. Hai. Nu faceți ca noi, nu să direct în jos. Hai bă, dați-mi jos cu săpatul. Eu sunt primul. Bă, Ua. Ok, nu cred că asta era în plan. Ce s-a întâmplat? apă. Oh! Nu cred că aia era în plan. Eu ce zic? După faptul că m-ați lăsat aici fără nicio torță. Sărac, cred că văd. Bă, Îl mai am dat o perlă din greșeală și Bravo. vă arunc niște torțe. Arunc. Mersi. V-am pus torțe. I don't like today. 17 diamante. 29 de diamante. Bă, facem care că nu le găsim. Wow. Hey, died. Te rog, gata. Așa.
Eu mă Bă! mai dau cu spectatorul să văd dacă măcar facem ceva. Bine, că deja Hai să suntem la văd. gameplay. Nu facem nimic. Nu facem. Dar măcar ne jucem într-o mină, adică... Game of Spectator. Lush Cave. E bine. Uite diamant. Unde? Nu zic. Ha, ha, ha. Ha, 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 le-am găsit. Un singur băieți. diamant. Eu zic să ne oprim aici. Și în episodul următor să continuăm. Adică episodul ăsta să se numească ceva în genul pornirea căutării, Dragonului. pornirea bătăliei cu dragonul, nu? Da. Ai fi bine. Eu cred că cred că am găsit stronghold-ul care este într-un mineshaft. Da, ți-au zis cum trebuie. Stronghold în mineshaft. Wow! Poți să-mi dai TP? Stai, nu e. E un mineshaft foarte mare. Iar în acel mineshaft sunt mai multe mineshaft-uri. Deci, Da. băieți, dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un like și un subscribe. Și la mine și la Editul 26. Și noi